Poate sunt băieți pentru prima oară aici, la mine pe canal. Audi 80 1.6 benzină plus GPL din 1994, anul ăsta face 32 de ani. Iar mă fac de minune pe internet. Și bă, uite-l bă pe Ciprică să plânge, bă, că alții câștigă 2500 de lei. Bă, frate, eu unde lucrez deja am la vară 8 ani. Aia e nasol. Și după 8 ani de zile în care mi-am făcut sărbători, mi-am făcut weekenduri, mi-am tot felul de sacrificii, știi? Da. Bine că am ajuns să copiem modelul americanilor și să copiem cei mai prost de la ei. Frica reprezintă cel mai puternic sentiment pe care îl poate trăi un om. Iar acum, poate greșesc sau nu, să-mi spuneți voi, după părerea mea, cei care conduc lumea știu asta. 14 februarie 2026. Vă salut, dragi prieteni, Ciprian aici cu voi, într-o minunată zi de sâmbătă. Da, exact așa cum ați auzit, 14 februarie 2026. Valentines Day. Exact, astăzi este cu love. Astăzi este cu hau, hau, miau, miau, bau, bau. Astăzi, după părerea mea, este ziua în care băieții care vând trandafiri prin centru vor face o gălăgie de bani. Eu nu m-am dus astăzi prin centru, am intenționat să fac treaba asta, însă, pentru că până ieri am fost schimbul 2 și am avut numai program de la lung, aseară am ajuns pe la 1 și ceva noaptea acasă, m-am trezit, am și fața asta șifonată așa, fața asta a mea de gangster șifonată și am ieșit la iarbă verde. Da, atât s-a putut pentru ziua de astăzi. După cum vedeți, am aici și trepiedul pregătit. Despre ce este vorba în clipul de astăzi, voi povesti. Cât voi face și ceva treabă pe aici, pentru că am venit cu mașina pe câmp, este o zi însorită, adie și puțin vântul și vreau să scot preșuri, să alea, să o aerisez nițel. Că în butoiașul meu parcă miroase a urs după o iarnă în care zăpadă pe papuci, preșuri, ude, nu știu ce, umezeală, o aerisesc astăzi nițel și vă povestesc chestii treburi socoteli. Bun. Voi pune camera pe trepied. După cum vedeți, iar am ajuns să folosesc lavaliera asta de la DJI, pentru că i-am dat resetare din fabrică, tată. Gata. Uite, asta e carcasa ei. Ia. Uite, aici am și al doilea microfon. I-am dat resetare din fabrică pentru că m-am uitat la primul meu clip filmat și folosind această lavalieră și se auzea bine, bă, frate. Pe urmă am umblat eu ca un om inteligent ce sunt, la setări, și am tot avut din partea dumneavoastră reclamații. Ba că se aude încet, ba că se aude în căști, nu știu cum. E posibil, într-adevăr, în căști încă să se audă puțin mai încet, dar eu zic că sunetul de astăzi va fi ok. Bun, acestea fiind zise, voi pune camera pe trepied, scot chestii pe aici, pe mașină, vă povestesc cu Valentines Day, cu munca, cu alea, m-a ajuns criza, oricum, am de povestit astăzi. Nu știu, probabil va ieși un clip lung, rămâneți alături de mine, dați și voi acolo un like, un mare like dacă vă place, dacă nu, nu mai dați, o abonare dacă n-ați făcut deja. Na. Ia uite și domnii polițiști în acțiune. Stai până încep să dau și o tură așa rapidă în jurul mașinii, un walk around, cum ar zice unii. Poate sunt băieți pentru prima oară aici, la mine pe canal. Audi 80 1.6 benzină plus GPL din 1994, anul ăsta face 32 de ani. Atât. Nu zic mai multe că v-am plictisit cu mașina asta a mea. Vorba lungă, ci că sărăcia omului. Și eu sunt vorbă lungă de regulă. Bun, hai să deschid din nou toate astea. Să aerisim, bă, frate, bă, această mașină. Pentru că v-am zis că miroase a urs. Ia, să deschid și aici. Să circule aerul.
Uite așa. Adie nițel vântul, după cum v-am zis. Și trebuie să... Ăsta e un bidon pe care îl voi folosi când voi da drumul la antigel. Pentru că trebuie să-mi fac timp într-o zi să schimb un furtun pe unde circulă antigelul, trusă de scule. Când ai mașină veche, știi cum e? Trebuie să ai de toate. Și apoi mie chiar îmi place să am de toate. Uite aici, produse de întreținere. Asta iar e cu ceva scule. Așa, scoatem tot de aici. Ia să vedem ce mai e pe aici. Sacoșe cu acarete. Asta am primit-o de la nenea, de la care am cumpărat mașina. Tot felul de chestii pe acolo, cu bobine de inducție. Așa. Uite aici. Cabluri de dat curent. Alea. Nu se știe când. Mai apelează vreo vecină pe la mine să-i dau curent. Ciprică mereu e pregătit. Așa. Da, să scoatem toate astea. Opa, așa. Asta e apă. Lichid de parbriz. De fapt nu e, mă, apă. Ha? E lichid de parbriz de iarnă. Și asta e de vară. Așa. Asta e apă. Uite, aici e apă. Așa. Roata de rezervă. Rap. O kingă. Niciodată nu știi când îți trebuie o kingă. Niciodată nu știi. Bun. Așa. Ce mai e aici? Table. Astea sunt ale unui prieten cu care aveți o poveste pe canal. Se numește Cum se numește, bă, clipul? Acțiunea Pizza la Sibiu sau ceva. N-am mai dat de el, nu știu ce mai face, că nici la telefon nu răspunde. Au rămas la mine tablele și trebuie să îi le dau când ne vom întâlni. Bățul ăsta ce credeți că e? Amortizor de capotă. Așa. Audi. Astea le-am primit de la nene. Dar azi niște rable, ce să fac eu cu astea? Dar le-am. Așa. Le scot și astea, hai că le scot și pe astea. Și pe urmă să... Ia uite, bă, e un pic umed aici. Hai că am făcut bine astăzi. Am făcut bine că am scos toate astea. Dar unde să le pun? Le las așa, ha? Uite așa un pic, le bat un pic soarele. Așa. Scot și ăsta. Doamna butelie. Dă să vă arăt. Să vă arăt. Mașina e pe GPL. Mamă, câte s-au adunat, mâncava și... Dai de capul meu. Uite butelia de GPL. Gazul fiind rece, nu știu. Uite, face condense. E umezeală. Asta nu-i bine. Uite și aici, umezeală. Dar lasă că o bate un pic soarele și poate se va ușca nițel. De Valentine's Day ăsta, fraților, eram prin 2010 sau 2011, ceva de genul. Îmi amintesc că eram prin armată, lucram în armată și mergea treaba pe Facebook. Mergea treaba în sensul că puteai să combini, cum se zice. Adică trimiteai cerere de prietenie, ți se accepta destul de repede, intrai acolo în discuții, aplicai puțină vrăjală, un pic de hau, miau, miau și pe urmă ieșeam și ne întâlneam. Și fix asta am făcut, mi-aduc aminte, cu o gagică de aici din Brașov de la mine. Stătea undeva pe calea București. Era februarie și mi-aduc aminte, am avut vreo câteva zile de discuții pe net, știi? Prin scris, cum ar fi. Mi-a trimis și ea poze cu ea și eu i-am trimis cu mine.
bă, ne înțelegeam super, super fain, știi? Adică ne înțelegeam blană, știi, prin scris. Eu deja mă gândeam, mamă, o să am cea mai șmecheră relație, pentru că și gagica arăta bine, era frumoasă, era nu știu ce. Și la un moment dat a venit, vremea să ne întâlnim cum ar fi. Iar mă fac de minune pe internet. Și mi-aduc aminte, tot așa, era o zi cum e astăzi, însorită, frumoasă, știi? Am luat Cielo, pentru că ai mei încă mai au acel Cielo, aveți un clip mai vechi pe canal. Mașina este din 2004, deci avea atunci pe vremea 6-7 ani. Deci mașina era destul de ok, știi? Mi-am luat soalele de duminică, de weekend, și m-am dus și m-am întâlnit cu ea. Bă, deci cred că a fost cea mai cringe, sau cum să zice, cea mai penibilă întâlnire. V-am zis, prin scris ne înțelegeam blană, adică totul mergea, nu știu, îi ziceam și eu ceva, râdeam, glumeam. Deci și ea se comporta, bă, deci nu știu cum să zic, înțelegeți voi. Bă, face-to-face, ce să vezi? Nu râdea, nu zâmbea și parcă nici nu prea vorbea. În fine, am luat-o de acolo de pe calea București și am mers undeva, care știți Brașovul, în zona la Ceasul Rău. Ceasul Rău îi zice acolo, stai să mă gândesc. La Nex. E un fel de pub cu terasă, cu un fine. Fost noi acolo, am luat un soc, nu știu ce, nu știu cum. Dar acum ce subiecte să abordăm? Bă, deci ziceai că sunt, nu știu, n-avea niciun sens. Îmi venea să-mi pun gluca în cap și să fug, sau cum să zic. Deci, ne uitam unul la altul ca proștii, înțelegi? Nu știu dacă ați pățit, să spuneți aici în secțiunea de comentarii dacă ați pățit și voi așa ceva. Și nu aveam ce subiecte să abordăm. O mai întrebam și eu, nu știu ce, parcă ne simțeam la un interviu, înțelegi? Mă mai întreba și ea, dar ea mai puțin. Eu mai încercam să mai schimb să mai aplic un pic de vrăjea, dar ce, că nu prea răspundea, nu prea nu știu ce, și undeva acolo pe un perete era o plasmă care proiecta ceva, televiziune de asta, de muzică, știi? Și era o melodie de la Alex Velea, ceva cu dragoste se face minim 2. Dacă nu mă cel, chiar aia era melodia. Și ea de acolo, că ia uite Alex Velea, ce băiețaș, nu știu ce. În gândul meu. Deci ție îți place genul de băiat ca și Alex Velea și te-ai întâlnit cu mine. Bă, omule. Da, n-ai și nimic, îți dai seama. După aia, cât am stat acolo? Maxim jumătate de oră. Nu știu, ziceai că, bă, n-are niciun sens, deci pe bune. Am mai făcut ceva gen o tură prin oraș, dar ceva scurt, bă, nu știu, bă, frate. Deci pe bune. M-am dus și am lăsat-o pe urmă de unde am luat-o și din momentul ăla nici eu nu i-am mai scris, nici ea nu mi-a mai scris mie. Na. Probabil îl caută și în prezent pe Alex Velea, aia e. Da. Hai să schimb cadrul, să vă zic, și cu criza și cu toate alea, și cu recesiunea și cu toate problemele din 2026. Hai că am ieșit eu cu șapca asta a mea, dar nu e. O fi cald și soare, dar parcă e tot mai bine cu căciulă. Să țină la urechiușe. Da, 2026, după cum vă spuneam, dragi prieteni. Băi, știi ce cred eu? După părerea mea, o formă de recesiune, de criză, să zic așa, eu zic că noi deja o trăim de vreun an, cel puțin un an. Însă, acum, în 2026, deja s-a accentuat. S-a accentuat și treaba nu-i ce trebuie. Pe mine m-a ajuns, vă zic sincer. Deci eu deja sunt grav afectat și vă zic și cum. Am luat săptămâna asta salariul, să zic așa. La mine se plătește în două tranșe, avans și lichidare. Avansul este fix, 2200 de lei. Și lichidarea este în funcție de ore. Ce să vă zic? Pe luna decembrie nu s-au plătit orele suplimentare,
și nici pe ianuarie. Iar salariul meu de încadrare, adică salariul brut, este 5600. Și faceți dumneavoastră un calcul cam câți bani încasează Ciprică într-o lună de muncă. Câți bani încasez în mână. Pentru că la 5600 brut, ce rămâne net, chiar cu ei în mână. Vorba lui Bendeac, ca să fac și o glumă, știi? Da. Deci, nu știu cum va fi viitorul. Vă spuneam în niște clipuri mai vechi că vreau anul ăsta să cumpăr la mașină jante, să cumpăr și eu anvelope, să... Na, adică, până la urmă, chestii așa. Nu știu dacă îmi voi permite, vă zic sincer. Nu știu dacă îmi voi permite, pentru că... Bine, și eu, fraier, în ianuarie am intrat repede pe ghișeu.ro și mi-am plătit dările la stat. Am scăpat de 12 milioane. Puteam să mai amân, că nu era o problemă. Dar am zis, să fiu cinstit. Pentru că eu mă consider un om cinstit, să plătesc dările la stat, pentru că ori mai devreme, ori mai târziu, până la urmă, tot trebuie să le dau, știi? Dar măcar mai bine mai amânam, că n-ar fi fost asta o problemă. Pentru mine, cel puțin. Dar am... Na. Acum ce să mai fac? Să dau timpul înapoi? Nu mai pot. Eu nu zic acum că uite-l pe Ciprică să plânge, că alții câștigă 2500 de lei. Frate, eu unde lucrez deja am la vară 8 ani. Aia e nasol. Și după 8 ani de zile în care mi-am făcut sărbători, mi-am făcut weekenduri, mi-am tot felul de sacrificii, știi? Parcă nu te aștepți la așa ceva, știi ce zic? Dar ce e de făcut? Bine, ce e de făcut e clar. OLX, dă-i și caută până găsesc ceva și dă-i în altă parte, că asta e. Așa am pățit și în armată, vă zic sincer. În 2008, când m-am angajat în armată, fix atunci a început criza. Luam atunci 1500 de lei. Era binișor 1500 de lei pe vremea aia. Însă, era pe vremea lui Băsescu. A început recesiune, adică, criză. Eu înțeleg treburile astea. Că așa funcționează economia în capitalism. Pe cicluri. Sus, jos, sus, jos. Acum suntem jos. Da, aia ziceam, în armată tot așa am pățit. De unde crezi că a tăiat prima oară? De la stat. Că mulți ziceau, ce șmecherie să lucrezi la stat. Nu știu ce șmecherie e. Veniți. Veniți în locul meu să vedeți ce șmecherie e. Să lucrezi în 2 schimburi plus încă un schimb intermediar. Înțelegi? Să ai job cu responsabilitate. La schimbul 1 să te trezești la 3 noaptea. Așa. La schimbul 2 să pleci de acasă în jur de ora 12:30 și să vii acasă la 1, poate și mai târziu, noaptea. Înțelegi? Și la final să nu-ți plătească orele suplimentare. Pentru că, în cazul meu, orele suplimentare erau baza. Că pe alea te mai bazai, mai luai un bănuț în plus. Că așa... Și vă zic sincer că 5600 e în cazul meu. Stai, ce s-a întâmplat? S-a oprit camera? Nu știu ce s-a întâmplat. Înregistrează. Dar cineva care se angajează unde sunt eu acum, nici măcar nu are 5600 brut, are 4800. No? Imaginați-vă ce bani a acel om. Deci, viitorul sună bine. Trăiască partidul, sau ce să zic. Da. Este puțin cam trist, dar bine, eu ce să zic, frate? Îi dau înainte așa. Mă bucur până la urmă din tot necazul că nu am datorii la bancă, vă zic sincer. Dacă mai aveam și datorii la bancă, nu știu ce fac oamenii care au copii mici, Doamne ferește. Că la copil mic ai o grămadă de cheltuieli. Ai Pampers și ai ai și în casă trebuie să faci mai cald și așa. Eu cât îți pleca la muncă, ce? Dar la mine nu merge central. Eu vă zic sincer, consum 10 metri cub de gaz pe lună. Și blocul, într-adevăr, e izolat bine,
Dar eu atâta consum, 10 metri de gaz. Și în casă se mențin în jur de 19-20 de grade. Eu mă simt absolut perfect la această temperatură. Da, dar dacă ai copil mic, trebuie să faci mai mult. Trebuie să faci un 22, 23, 24 poate, nici nu știu. Dar oricum trebuie să faci mai cald. Da. Deci acest an 2026, după părerea mea, nu va fi foarte bun, foarte productiv. Vom stagna, cel puțin eu. Asta e. O să încerc așa să mă târâi. Aș putea să vă zic foarte multe, pentru că sunt foarte revoltat pe treaba asta și pe locul meu de muncă. Deocamdată mai tac, pentru că sper că se va remedia ceva. Dacă nu se va remedia ceva, o să încep să dau cărțile pe față și să spun exact cum este de la A la Z și atunci să vedem. S-ar putea să se audă de mine cum se aude și de recorder. Acum, așa mic cum sunt eu pe YouTube, așa mic cum sunt, o voce poate neauzită, dar nu este normal. Nu este normal. Adică eu să vin de Crăciun să lucrez toate 3 zilele și plus zilele libere de la stat, pe 1 decembrie și toate alea. Nu mai zic, în 2025 eu am lucrat și Paștele, toate 3 zilele. Înțelegi? Bine, atunci de Paște am fost plătit, dar de Crăciun eu nu am fost plătit. Decât ore normale. Pe-ți convine să lucrezi de Crăciun și să fii plătit ca într-o zi de luni? Nu știu, să-mi spuneți voi. În fine, gata, că mă ia pandaliili. Și aici lumea, aici pe YouTube trebuie să fim pozitivi. Trebuie să fim cu vibe pozitiv, cu alea. În fine, despre acest subiect atât am avut de zis. Bă, s-a uscat pe aici. Hai că mai las un pic. Și mai discutăm 2-3 chestii. Să vă mai zic una referitor la YouTube și la activitatea mea de aici. Mi-au mai spus unele cunoștințe, să zic așa. Bă, Ciprică, că ce faci tu pe acolo nu e cine știe ce, că nu e nici interesant, nici cinematic, nici nu știu cum. Eu deja am început să invit să se uite la Andra Gogan pe canal. I-am trimis să se uite la Sirenele la Andra Gogan și să mă lase pe mine în pace. De ce? Pentru că eu ce fac aici este ceea ce pot în prezent, ceea ce consider, înțelegi? Și încerc să fiu cât mai natural posibil. Nu mă interesează că zic unii, că nu știu ce. Într-adevăr, când te expui în mediul online, devine la un moment dat un pic de problemă când ai simțul penibilului și nu știi cum să scapi de simțul penibilului. Bă, știi ceva? Gata, bă, frate, cu simțul penibilului. Bă, ăsta sunt, de aici încep, aici mă termin, așa mă cheamă și cu asta basta. Ce atâta? Că, bă, fiecare face cum vrea. Atâta timp cât această platformă îmi permite și, după cum vedeți, clipurile mele nu sunt banate sau așa, eu fac absolut totul legal și așa, ce contează că dacă știi cum e, dacă nu-ți place, nu te uiți. Ce, eu nu intru, eu consum foarte mult YouTube. Dacă nu-mi place ceva, ce, mă apuc acum să... Nu-mi place, gata, am închis și la revedere. Stau să-mi pierd vremea, să las comentarii sau nu știu ce. Gata, frate, nu mi-a plăcut ce ai livrat. Am închis și mă uit la altceva. Și cu asta basta. Ce atâta... Da, stau să-mi bat capul, bă, că fă altfel, fă nu știu cum. Eu v-am zis, eu aici fac totul în timp real. Astăzi este sâmbătă, este 14 februarie, dragi prieteni. Valentine-ți dai, știi? Sunt convins că astăzi, fiind 14 februarie, ziua îndrăgostiților, nu știu ce, toți, cu siguranță vor apărea și clipuri de alea în care fiecare să facă cum consideră. Eu fac cum cred eu că așa, cât mă pricep și cât alea, asta e. Da.
bine că am ajuns să copiem modelul americanilor și să copiem cei mai prost de la ei, știi? Până la urmă, ce? Nu e o zi normală. Dacă ești îndrăgostit în fiecare zi. Ce trebuie să fie o zi anume, să fii mai special în acea zi. Înțelegi? Eu asta nu prea înțeleg cu americanii ăștia. Păi bă, frate, păi pe bune, nu, ziceți și voi. Nu am dreptate. Dacă ai o relație, ai o iubită, ai o, așa, sau invers, ești gagică și ai un prieten, ai un iubit, pe ce trebuie să fie o zi declarată de cineva? Să fie specială? Fiecare zi e specială într-o relație, dacă știi să faci o relație. Înțelegi? Acum poate vezi zice, bă, dar ce cu tine? Bă, tu ești singur, ești burlac și dai tu acum, vorbești de astea. Păi, na, uite, vorbesc. Că îmi permit, uite, sunt șmecher și fac asta. Da. Apropo de treaba asta cu relațiile, bă, frate, poate mă gândeam să fac un clip separat, dar nici nu știu dacă voi face. De ce sunt burlac? Păi de ce sunt burlac? Bă, știi cum e, nu mi-am găsit jumătate. Dar eu îmi continui viața, adică mă simt ok. Asta e. Nu sunt genul de disperat, vezi, Doamne, să am neapărat pe cineva, că altfel nebunesc. Nu, frate, eu îmi văd de treabă, văd de viață în continuare și cu asta basta. Când va veni cineva în viața mea și ne vom potrivi, va fi primit cu mare plăcere, să zic așa. Păi, dar nu, sau treburi de-astea, nu mai zic nimic. Nu mai zic, m-am enervat. Că intru în polemici. Intru și atrag hate. Lasă așa. Când va fi momentul, bă, frate, asta e cel mai important. Când va fi momentul că... Stai că iar mi-apare nu știu ce aici, mă, pe ecranul ăsta. Când umbli ca un nebun după o relație, mai ales o relație perfectă, fix atunci nu găsești. Sau găsești numai ce nu trebuie. Toate la timpul lor și dintr-o pură întâmplare se va întâmpla asta, o să vedeți. Păi, eu știu ce zic aici. Acum spre final, dragi prieteni, hai că vă mai zic 2-3 chestii și vă las pentru că posibil să mă fi lungit prea mult, încă nu știu. Da, nu știu dacă v-am transmis un vibe foarte bun sau dacă... Na, așa e și clipul de astăzi. Dacă așa a ieșit, asta e. Bun, despre frică. V-am mai spus despre treaba asta și probabil voi face un clip separat despre această speță, pentru că este un subiect foarte, foarte important și, după părerea mea, poate cel mai important. Pentru că ce reprezintă frica? Frica reprezintă cel mai puternic sentiment pe care îl poate trăi un om. Iar, acum, poate greșesc sau nu, să-mi spuneți voi, după părerea mea, cei care conduc lumea știu asta. Și acționează fix în această direcție. În ce sens? Apelează la frica oamenilor. Pentru că oamenii, în momentul în care sunt sub acest sentiment de frică, sunt foarte ușor de manipulat. Cum mi-au spus mulți, bă, ai grijă acolo pe YouTube, nu vorbi, sau cum mi-a zis maică mea, chiar maică mea mi-a zis. Nu zi nasoale de muncă, nu zi nu știu ce, fii și tu băiat bun, nu știu ce. Bun, un sfat ok. Dar, după părerea mea, ca un om rebel pe care mă simt, eu mă simt un om, nu știu cum să zic, mă simt ca o oală sub presiune, deși nu pare, nu știu cât pare sau nu. Mă simt ca o oală sub presiune și nu-mi convine ceea ce văd. Nu-mi convine ceea ce văd și pentru mine frica nu este atât de intensă, vă zic sincer. Faptul că sunt aici, în fața unei camere
și pe urmă mă expun pe internet, asta deja ar trebui să vă prin treaba asta ar trebui să vă dați seama că eu nu sunt, nu am o frică. Deci am ales să mă expun și mi-asum treaba asta. Că dacă nu m-aș expune, adică dacă n-aș avea curajul ăsta, m-aș filma și m-aș pune pe internet? Probabil nu. Vedeți voi? Mi-ați mai spus unii dintre dumneavoastră, bă, Ciprică, mai caută și tu tovarăși, prieteni, să mai faci aici o caterincă, olea. Am vorbit cu foarte mulți, vă zic sincer, nu vor. De ce? Tot frica este la bază. Că frica că e penibil, că poate iese penibil, că poate râde lumea, că vede lumea, că ălea. Frică. Mie nu mi-e frică. Uite, sunt aici. Care e problema? Na. Uite, acolo e ocolitoarea Brașovului. Trec oamenii cu mașinile, se uită la mine și unii mai și claxonează, zici că sunt pe centură. Asta e. Frica întotdeauna va fi sentimentul prin care vei fi manipulat. Of, Doamne! Câte am de spus despre treaba asta și aș vrea totuși să o las pe un episod separat doar pentru treaba asta, pentru că sunt foarte multe de zis și n-are rost acum să mă lungesc. Dar atât rezum. Faptul că nu mi-e frică, nu am absolut nicio frică. Înțelegeți voi? Mă simt extrem de puternic. Mai ales că vă am și pe dumneavoastră în spatele meu. Pentru că așa mic cum sunt eu, de 1 an și 6 luni sau de când sunt eu aici pe YouTube, am strâns încet o comunitate destul de puternică și unită, pentru că eu văd în momentul în care postez. Sunteți persoane care îmi lăsați comentarii și interacționez cu voi și vă răspund și așa. Bine, când îmi permiteți mie timpul, nu pot mereu să, în momentul în care am postat și ați comentat, eu am și răspuns. Când îmi permiteți mie timpul, știi? Dar eu interacționez cu voi și treaba asta îmi dă putere. Îmi dă mare putere treaba asta, pentru că internetul este o putere în prezent. Este o mare putere în prezent internetul și mă voi folosi de arma asta ca să arăt în viitor ceea ce cred, ceea ce nu e ok sau ceea ce mă reprezintă sau orice. Și voi încerca întotdeauna să fiu cât se poate de autentic. Bun, fraților. Na, așa, de pe câmp, într-o zi de 14 februarie 2026, mă duc și eu acasă, mi-am luat acolo într-o sacoșă, mi-am luat niște cabanoși. Știți ce sunt cabanoșii? Locuitorii cabanelor. Na, că am făcut și o glumă proastă. Da, am făcut și o glumă de tot râsul, de 2 lei, da. Îmi fac niște cabanoși, 2 felii de pită, un ou ochi și cu asta basta. Sunt un om simplu și sper ca în viitor, cu acest canal, să pot demonstra ceva și să fac tot posibilul ca oamenii care sunt alături de mine să mă aprecieze. Nu sunt un om perfect, nu încerc să fiu un om perfect, încerc doar să fiu cum sunt. Bun. Acestea fiind zise, eu am fost Ciprică, să fiți cuminți, deștepți și fără frică, atenție la al 3-lea aspect, fără frică, și până data viitoare v-am pupat. Ne auzim cu sugestii și reclamații în secțiunea de comentarii. Bye, bye!